Cu aplicația noastră web îți poți genera un curriculum vitae complet în mai puțin de 2 minute, fără să fie necesară instalarea unor programe sau completarea unor formulare interminabile. Astăzi întocmim un curriculum vitae care reflectă toate aspectele esențiale pe care un angajator le caută la un șofer profesionist. Fiecare secțiune este organizată clar, astfel încât să ofere o imagine completă despre candidatul potrivit pentru această poziție. Pentru a începe, completează următoarele informații: nume și prenume, adresă de domiciliu, telefon și adresă de e-mail, naționalitate și data nașterii, sex, masculin sau feminin, permis de conducere cu menționarea categoriilor deținute, precum C, CE sau D, atestate profesionale, precum certificat pentru transport de marfă sau persoane, certificat de pregătire profesională, certificat pentru tahograf digital sau certificat pentru transport de mărfuri periculoase. Adăugarea educației. Utilizatorul trebuie să completeze detalii despre studiile absolvite, instituția de învățământ, diploma obținută, cum ar fi o calificare profesională, perioada studiilor, completarea experienței profesionale. Această secțiune permite introducerea informațiilor despre locurile de muncă anterioare, denumirea postului, cum ar fi șofer transport marfă, șofer transport persoane sau șofer distribuție, compania unde a fost ocupată poziția, perioada de angajare, tipul transportului, cum ar fi național, internațional, frigorific, coletărie sau transport agabaritic, responsabilități și realizări, opțional, dar recomandat pentru evidențierea competențelor, precum gestionarea documentelor de transport, respectarea timpilor de condus sau livrarea în siguranță a mărfurilor, specificarea competențelor și abilităților. În această secțiune, utilizatorul poate adăuga competențe tehnice, cum ar fi utilizarea tahografului digital, cunoașterea legislației rutiere sau manipularea mărfurilor în siguranță, limbi străine cunoscute dacă sunt necesare pentru postul dorit, aptitudini personale precum punctualitatea, seriozitatea, atenția la detalii și rezistența la condus pe distanțe lungi, vizualizarea și descărcarea curriculum vitae-ului. După completarea formularului, utilizatorul poate vizualiza în timp real cum va arăta documentul final în secțiunea de previzualizare. Documentul este generat automat în format A4, pregătit pentru descărcare și utilizare. Pentru salvarea curriculum vitae-ului, apasă butonul. Salvează ca document în format PDF, sistemul procesează datele și creează un fișier în format PDF pregătit pentru descărcare. Documentul poate fi utilizat imediat. Acest curriculum vitae este ideal pentru un șofer profesionist care dorește să își găsească un loc de muncă stabil, fie că este vorba despre transport național sau internațional. Un curriculum vitae bine structurat și clar crește șansele candidatului de a fi selectat pentru un interviu și ulterior pentru angajare. Ce face acest curriculum vitae să iasă în evidență? Conține informații precise și relevante pentru postul de șofer. Experiența este prezentată clar, punând accent pe responsabilitățile avute. Competențele sunt formulate concis, oferind angajatorului o imagine clară asupra abilităților candidatului. Cum îl poate ajuta pe candidat? Este un curriculum vitae ușor de citit și bine structurat, ceea ce îl face atractiv pentru angajatori. Prezintă experiența și competențele într-un mod profesional și detaliat. Oferă claritate și transparență în ceea ce privește calificările și certificările candidatului. Pentru a accesa aplicația, utilizează linkul din descriere. Nu mai pierde timp. Accesează aplicația, completează detaliile și descarcă curriculum vitae-ul tău profesional instant. Creează-ți curriculum vitae-ul acum gratuit.